Bravo, Ce faci acolo? comentează tu. Ce faci acolo? Dede, dar ce faci? Nu poți? Nu poți? Aprinde becul, mama. Da, să vadă mai mult. Nu mai vrei să l-a prins. Tu l-a prins. Eu căzut de acolo, cred că ceva. Vezi? Ești desface. Tu! Desface. Tu prăpădită. Sertarul, fii atent cu scoci. Prăpădită ce ești? Au rezistat totul 2 săptămâni sau 3. Ce faci? Bravo, mama. Nu încăp de maimuță. Nu încăp de ea. Nu mai faci ceva sau nu mai faci? Mai faci? E? Mhm. No, sus. Faci plajă. Bravo, mama. Bravo, iubita. Nu poți. Lasă că mută. Nu, lasă-i. Lasă, singur o să-și deschide dacă vrea. Da. Orțiu. Și așa de rămătăt când intră. Ce faci tu acolo? Ce, mai buța? Ok. Ia stinge tu lumina. Ia stinge. Gata. Du-te și stinge lumina. Du-te și stinge-o. Așa, gata. Gata. De ce o lași aprinsă? Nu, ce mai vrei să faci? Ce mai vrei să faci tu? Unde mergi? Ce faci acolo? Una? Bine. Nu. Ce citești tu acolo, mami? Mi-arăt ce mie? Unde vrei să stai cu ea? Unde? Aici?
Bine, să mergem să luăm alta. Hai să o punem asta și să luăm alta. Hai. Hai să luăm alta. Hai. Hai cu mama. Hai. Hai aici. Hai la mama. Hai, opri tu. Hai, opri. Ce e acolo? Vulturul? Nu băgăm în guriță. Nu băgăm. Uite aici, fă. Lasă aici șocul. Aici. Nu, nu guriță. Aici apasă. Aici. Bravo, mami. Cine a mâncat-o aici? Cine a mâncat-o aici toată? Așa arată o carte care a trecut prin mâna lui Elena. Mergem să luăm alta, hai să mergem să luăm alta. Hai. Hai. Hai să mergem să luăm alta. Hai la mami aici. Hai. Hai să o punem aici. Și luăm alta. Ia alta. Ia vezi ce cărți mai sunt acolo. Punem și asta sus. Uite și asta. Alegeți alta. Alegeți alta, mami. Care o vrei? Am tot aia, ia alta, că uite-ți mult. Asta vrei? Nu. Hai. Uite, mami. Elena, te uiți la mami un pic? Elena, te uiți la mami? Te uiți la mami? Elena? Hai la mami aici. Nu vrei? Fătai? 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 Faci la mami? Elena? Elena? Vrei să faci tai? Fătai la mami. Tai? Nu vrei? Elena? Elena? Fă-tai la mami. Tai? Hai că-ți iau asta. Fă-tai la mami. Tai? Fă-tai. Nu vrei?